În România, nuiaua, cureaua și lingura de lemn sunt cele mai eficiente metode de educație, o arată cel mai recent raport care analizează violența asupra copiilor în ultimul deceniu în România. Și la școală și acasă, puștii sunt agresați fizic și verbal într-o proporție uriașă. 1 din 5 părinți încă mai crede că bătaia este ruptă din rai. Violența nu e o excepție în România când vine vorba despre cei mici. 6 din 10 copii mănâncă bătaie acasă. Doar 4 din 10 părinți recunosc faptul că își educă urmașii cu pumnii. Vorbim de părinți care își bat copiii în situații care nu justifică sub nicio formă acest tip de comportament. Copii care iau altă notă decât bine sau foarte bine. Copil care nu s-a supus unei reguli impuse de părinte pe loc. În ultimii 10 ani au ajuns la consilier pentru a discuta problema violenței asupra copilului doar 1500 de familii. Doar o picătură într-un ocean, spun specialiștii. Societatea noastră, din păcate, are o atitudine punitivă în timp venită. E o tradiție să ne tratăm copilul amenințându-l, bătându-l. Cu alte cuvinte, părinții fac ce au învățat. Cei mai mulți folosesc și acum bățul, cureaua și lingura de lemn pentru a-și altoi odraslele, iar legea le permite. Deși bătaia este interzisă din 2004, actul normativ nu conține sancțiuni clare. Cei care scapă acasă de violență dau peste ea la școală. Dirigintele îl hărțuia, amenința, îl intimida. Foarte multe insulte și jigniri de genul imbecil, dobitoc. Aproape toți elevii sunt certați când greșesc, iar 7% nu scapă fără bătaie la clasă. Vreau să văd profesori dați afară din școală, din sistemul de educație, pentru că au bătut copiii. Până acum, niciun profesor nu a fost exclus din învățământ pentru acte de violență în școală.